că mergi pe jos. Uite cum se mișcă fata, dă pe ea cu pesos. E stilul românesc, cu puțin din toate și asta virusează străinesc. Toate româncele dansează ca Shakira. Totul e mai răs când îți cântă Teo și Mira. Poate să cânte la biserică. Nicăieri nu-i ca în România. Voce de cor. Dansuri ca în Africa și lovele ca în Elveția.